Salutare, oameni buni, cu voi este Ionuț și ăsta e primul meu videoclip după acest canal și vreau să vă arăt un joculeț care îl cunoaștem cu toții. Cum era? Nu, lasă așa. Car parking. Uitați-l. Trebuie, uitați așa jocul, stați să se încarce și cu toții cred că ne dorim acest Ferrari. Mă scuzați, am zis. Uitați câți bani am eu acolo sus și eu pot să am orice mașină. Fiți atenți cum fac. Intru aici, să zicem, să găsim și o mașină mai scumpă, așa știți? Uite, de exemplu, această mașină, da? Apăsăm pe chiuță și a noastră. Uitați, dacă intrăm aici la mașini, uite, și de exemplu dăm pe cea mai scumpă mașină, este 1.000.000 cea mai scumpă mașină și eu pot să iau pe gratis, fiți atenți. Dacă nu m-ați crezut, uitați aici, ce tir. Unde-o fi? Dar nu mai... Pe bune... Hai să luăm acest BMW, că îmi place cum arată. Să-l tunăm de aici, așa, dăm și noi toate astea la maxim. Așa îmi place mie să-l fac. Ia uitați-l. Și dacă nu mă credeți că merge acest hex, fiți atenți, intrăm în prima lume. Dacă nu mă credeți că merge. Stați așa să încarce. Și fiți atenți, ați văzut? Man, yeah. Mai devreme mi-am tunat un Ferrari, am prins cu el 300 la oră. Acum să vă arăt cum am făcut chestia asta, nu? Că cu toții cred că suntem curioși. Hai să vă arăt aplicația. Aplicația, mă scuzați, este aceasta verde. Stați așa. Uitați asta care o mișc. Și aplicația aceasta, vedeți cum se numește, da? Așa, aplicația aceasta trebuie să intrăm pe Google și să o scriem aici. Primele 3 litere cu mari și după aia așa, cu litere mici. Vedeți? Așa, vedeți cum se numește. Dăm așa, ok. Și eu m-am băgat-o mai devreme. Asta de aici nu contează. Puteți să mergeți și pe prima, dar după aia o să vă meargă decât 10 minute și după aia se strică. Intrați pe a doua, așa vă zic eu că e bine. Intrați pe a doua, apăsăm pe primul, dăm așa, apăsăm iar pe ăsta verde și uite, se instalează aplicația. Pardon, asta nu e bună. Se instalează, vedeți? Dar eu am deja instalată. Și uitați aplicația, uitați cum arată înăuntru. Intrăm. Și stați așa. Hop. Aici puteți, dacă vreți alte jocuri. Uitați așa, dacă vreți alte jocuri, puteți să faceți și infinistiți. Și uite, dacă o să strângem, să zicem, 20 de... Nu, că creăm. Pentru primul episod, dacă strângem 10 like-uri, o să vă arăt o aplicație care putem să vedem orice film. Vă abonați la ea, intrați și dacă un film, să zicem că apare acum, într-o oră, filmul ți apare și ție că s-a lansat. Știți? De exemplu, ți arătă și când se pune un film să se creeze. Cu voi a fost Ionuț și ne vedem data viitoare. Pa, pa!